Astăzi, vă invităm să ne însoțiți în ultima parte din aventura noastră pariziană. O zi plină de emoție, gusturi delicioase și locuri care staie răsuflarea. Ne continuăm ziua la Sacré-Cœur, pe colina Montmartre, unde liniștea și priveliștea orașului ne-au făcut să simțim din plin magia Parisului. Apoi, total întâmplător, descoperim un mic magazin de dulciuri, o adevărată bijuterie ascunsă, unde am gustat, fără exagerare, cel mai bun macaron din viața noastră. Ne continuăm plimbarea spre inima orașului și ne oprim la Notre-Dame de Paris, un simbol care, chiar și în restaurare, își impune respect și admirație. Dar surpriza zilei vine imediat după. Înainte de a ajunge la Panteon, intrăm într-o biserică mai puțin cunoscută, dar care ne-a lăsat fără cuvinte prin atmosfera sa, vitralele superbe și liniștea profundă. Iar în cele din urmă, încheiem călătoria noastră în fața Panteonului, cu sufletul plin și recunoștință pentru tot ceea ce ne-a oferit acest oraș. Rămâneți cu noi pentru un episod care încheie într-un mod perfect povestea noastră din Paris. Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibi în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Hello! După vizita noastră de astăzi de la Palatul Versailles, am zis să profităm de orele pe care le mai avem și să explorăm și alte obiective din Paris. Și uite așa am ajuns la biserica Sacré-Cœur, un loc absolut deosebit și plin de lume. Nu ne așteptam să fie atât de aglomerat. Situată pe colina Montmartre, Sacré-Cœur este nu doar o biserică, ci și un loc cu o priveliște incredibilă asupra întregului Paris. Nu doar că este o capodoperă arhitecturală, dar și atmosfera de aici îți oferă o senzație deosebită. Lumea aici cântă pe treptele colinei, stau întinși pe iarbă sau pe scări. Nu cred că am mai întâlnit o astfel de atmosferă în jurul unei biserici. Este ceva inedit. Intrarea este liberă, însă e necesar să așteptați la coadă ca să intrați în biserică, iar timpul de așteptare este de aproximativ 15 minute. Așa că nu vă speriați dacă vedeți că este aglomerat sau o coadă foarte mare, pentru că sunt foarte bine organizați și o să reușiți să intrați relativ repede. Așa că relaxați-vă și bucurați-vă de moment și de atmosfera inedită și admirați biserica Sacré-Cœur la exterior, pentru că, sincer, e un loc prea frumos ca să nu te oprești și să-l apreciezi. Și dacă ați văzut ultimul film al lui John Wick, probabil vă aduceți aminte de câteva scene care au fost filmate chiar aici. Deși locul este plin de turiști, încă se țin ceremonii religioase, așa cum am prins și noi de această dată. Construirea bisericii a început în anul 1875 și a fost construită în stilul romanic-bizantin și finalizată în anul 1914, iar construcția a fost realizată din travertin alb, o piatră calcaroasă care strălucește la soare, oferindu-i un aspect aproape imaculat. De altfel, din acest motiv, Sacré-Cœur este vizibilă de la mari distanțe și este un punct de reper al Parisului. Noi am reușit să o zărim inclusiv când am urcat pe terasa galeriilor Lafayette. Interiorul, după cum se observă, impresionează prin simplitatea lui. Pe o parte și de alta altarului avem capele laterale, fiecare dedicată unui sfânt, cu statui și picturi care adaugă un plus de frumusețe locului. Și aici, vitralele colorate aduc o lumină specială în biserică, creând un joc de umbre și lumini care contribuie la atmosfera de sacralitate.
întâlnim și statuete din marmură și vitralii colorate, care aduc o notă de sacralitate și frumusețe și ele. Una dintre cele mai impresionante elemente ale bisericii este mozaicul imens ce îl înfățișează pe Hristos, situat deasupra altarului principal. Este unul dintre cele mai mari mozaicuri din Europa, având o dimensiune de aproximativ 480 de metri pătrați și o frumusețe remarcabilă, aș zice eu, datorită coloritului și pare că, luminează întreaga biserică. Într-adevăr, priveliștea de aici este deosebită. Se spune că în momentul de față, colina Montmartre, pe care se află Biserica Sacré-Cœur, este cea mai înaltă din Paris. Sacré-Cœur este cumva un contrast perfect în acest cartier plin de viață și vibrant, iar Montmartre este un loc cunoscut pentru atmosfera sa boemă, pentru cafenelele pline de oameni, de artiști care își expun lucrările și avem străduțele acestea pietruite, dar la baza acestei coline, biserica îți oferă un sentiment de liniște, aproape ca o oază de calm în mijlocul agitației urbane. Aici parcă timpul se oprește și te lasă să te bucuri de fiecare moment în parte. Coborând de la Sacré-Cœur, am dat de o străduță plină de viață, cu magazine de suveniruri, dar și cu locuri care ne-au atras imediat atenția. Aici am descoperit un loc care nu poate trece neobservat. Și mă refer aici la Maison Georges Larnicole. Este un magazin micuț, dar cu o ofertă incredibilă de ciocolată artizanală și de deserturi rafinate. Desigur, am zis că acum e momentul să ne delectăm și noi și ne-am cumpărat o cutie cu 7 sortimente de macarons. Hai, vă spun sincer, am mâncat cei mai buni macarons din viața noastră, iar prețul de 7 euro pentru cutia de 7 bucăți a meritat fiecare bănuț. Macaronul era perfect, delicat, cu o textură crocantă la exterior și un interior moale, iar gustările de-a dreptul divine. Ulterior am aflat că acest magazin este, de fapt, parte dintr-o rețea de locații în Paris, iar Georges Larnicole este un adevărat maestru al ciocolatei și al patiseriilor. Are o poveste extraordinară de spus în spate, iar produsele sale au fost apreciate de-a lungul anilor, fiind un adevărat simbol al delicatesei pariziene. Așa că, dacă ajungeți în Paris, nu ratați această locație, opriți-vă la Maison Georges Larnicole și cumpărați-vă macarons. Vă garantez că nu veți regreta. Sunt un deliciu absolut, iar gustul lor ne-a impresionat pe noi mai mult decât orice desert am mai încercat în Paris. După ce le încercați, lăsați-ne un comentariu și spuneți-ne părerea voastră. Suntem foarte curioși dacă o să fiți la fel de impresionați ca și noi de acești macaroni extraordinari. Nu uitați să ne împărtășiți experiența voastră. Am ajuns în sfârșit la Notre-Dame de Paris, un loc pe care îl așteptam cu nerăbdare să-l vizitez. Și cu atât mai mult pentru că de curând biserica s-a redeschis după renovările masive. Așa că am zis să profităm de ocazie și să explorăm această capodoperă gotică care, fără îndoială, face parte din inima Parisului. Este greu de descris ce am simțit când am văzut această construcție impresionantă. Fiecare detaliu, fiecare vitraj, fiecare făclie aprinsă spune o poveste. Și, sincer să fiu, m-am emoționat destul de tare la vederea catedralei. Intrarea este gratuită și, la fel ca la Sacré-Cœur, timpul de așteptare la coadă este relativ mic. Construcția ei a început în anul 1163 și a fost finalizată în 1345, adică aproape 200 de ani mai târziu. Ceea ce face această catedrală deosebită nu este doar arhitectura sa magnifică, ori stilul gotic, ci și povestea ei în sine. A fost martoră
la atât de multe momente istorice semnificative, începând de la încoronarea regelui Henric al IV-lea până la înfrângerea lui Napoleon și, bineînțeles, vizita unui alt simbol, Victor Hugo. Mă gândesc că prin romanul său, Notre-Dame de Paris, Hugo nu a făcut doar să reînvie interesul pentru această catedrală, dar să și o transforme într-un simbol al frumuseții. Când stai aici, sub bolțile sale impunătoare, îți dai seama că fiecare piatră are o poveste de spus, o poveste care a modelat istoria nu doar a Franței, dar și a întregii lumi. Catedrala a suferit 3 incendii până în acest moment. Unul în 1831, altul în 1844 și ultimul și cel mai devastator, cel din 2019, care a distrus complet acoperișul și turnul catedralei, afectând și structura din lemn. Din fericire, acum s-a redeschis și ne putem bucura de ea. Când te uiți la cele 3 triple porți arcuite, parcă te simți pătruns de toate acele sculpturi biblice care spun povești din viața lui Hristos și Vechiul Testament. Aș putea petrece ore întregi doar privind acele scene care par că prin viață vorbim nu doar despre religie, ci și despre mântuire și umanitate. Și desigur, turnurile sunt atât de impunătoare și se ridică la aproape 69 de metri deasupra pământului. Gândiți-vă doar că, odată, aceste turnuri adăposteau clopotele. Pe partea superioară a catedralei găsim foarte mulți gargui. Sunt acele statuiete care servesc atât ca elemente decorative, dar sunt și funcționale pentru a drena apa de pe acoperiș. Aceste figurine grotesc de frumoase, aș spune, sunt un simbol al stilului gotic și poate uneori avem senzația că seamănă cu niște dragoni și parcă apără catedrala de spiritele rele din exterior. Ajungi în interiorul catedralei, simți cum te copleșește luminozitatea, cât și tavanul înalt, care efectiv se întinde sub ochii tăi. Coloanele înalte îți dau senzația de verticalitate și par ca niște arbori de piatră care susțin tot acest spațiu sacru și în același timp îți îndreaptă privirea automat în sus, ca și cum te-ar invita să visezi, să speri, să te rogi, să te liniștești. Printre ele atârnă aceste candelabre masive, aurii, cu detalii incredibile care completează perfect atmosfera solemnă. Lumina lor caldă, filtrată printre vitralii, creează un fel de, poate să zic eu, o liniște vizuală, o stare de calm pe care rar o simți într-un loc. Este o frumusețe discretă, dar profundă, care te face să încetinești, să respiri adânc și să fii prezent. Apoi, ridicând puțin privirea, ne uităm la fereastra circulară. Este o adevărată operă, cu modele geometrice, ce te fac să simți că te afli într-un loc special. Lumina care pătrunde prin vitrale îți dă impresia că întregul loc respiră și pulsează de sacralitate. Este un moment aproape magic, pentru că și aici fiecare fereastră are o poveste diferită de spus. Sculpturile aflate lângă altar sunt absolut superbe, realizate cu o măiestrie incredibilă, fiecare detaliu e atent lucrat, de parcă timpul s-ar fi oprit în loc pentru a lăsa loc artei să vorbească. Sunt scene biblice sculptate atât de fin și expresiv încât aproape că simți mișcarea personajelor, expresiile, gesturile,
totul pare viu. Mi-a plăcut foarte mult culorile calde și textura naturală care adaugă un contrast elegant față de piatra rece a zidurilor. Nu vă puteți imagina cât de tare m-am putut bucura că am reușit să vizităm această capodoperă. A fost o experiență pe care o simți dincolo de cuvinte, nu doar un obiectiv turistic bifat pe hârtie, ci un moment de conexiune cu istoria, cu arta, cu liniștea aceea interioară pe care rar o găsești. Notre-Dame nu e doar o biserică, e un simbol. Și sincer mă simt recunoscătoare că am putut fi aici, acum, după tot ce a însemnat restaurarea și renașterea ei. În apropierea Pantenonului am dat peste o adevărată bijuterie ascunsă, și anume Biserica Saint-Étienne-du-Mont sau Sfântul Ștefan de pe munte. Se află chiar pe colina Sfinte Genoveva, în arondismentul 5 și, sincer,
Nu ne așteptam să ne impresioneze atât de tare. Poate că faptul că am nimerit exact în timpul unei ceremonii religioase a făcut ca experiența să fie mai specială. Vocea preotului, solemnă și clară, răsuna prin bolțile gotice, iar cântările, simple, dar încărcate de sens, umpleau tot spațiul cu o energie profundă, greu de descris. Ne-am oprit din filmat pentru câteva momente bune și pur și simplu am trăit clipa. În interior se află un cenotav dedicat Sfinte Genoveva, protectoarea Parisului, iar atmosfera de aici e greu de descris. Deși nu are măreția și dimensiunea Notre-Dame-ului, are ceva extrem de profund. O vibrație, o lumină caldă, un sentiment de intimitate care te cuprinde imediat ce pășești în interior. Este genul de loc pe care poate îl treci cu vederea în programul clasic de vizită, dar care îți rămâne în suflet. Dacă aveți ocazia, opriți-vă aici, chiar și pentru câteva minute. E un colț de Paris care merită descoperit, aș spune. Lecture de la lettre de saint Paul apôtre aux Romains. Frère, que dit l'Écriture? Tout près de toi est la parole, elle est dans ta bouche, elle est dans ton cœur. Cette parole, c'est le message de la foi que nous proclamons. En effet, si de ta bouche tu affirmes que Jésus est Seigneur, si dans ton cœur
Încheiem seara și vlogul de astăzi admirând Pantenonul, o clădire cu adevărat impresionantă. Iluminat în lumina caldă, pare că îți șoptește povești din alte vremuri. E genul de loc care impune respect doar prin prezență, o combinație perfectă între artă, istorie și arhitectură grandioasă. După o zi plină de descoperiri, de emoții și de momente neașteptate, ne luam rămas bun de la voi de aici, cu gândul că Parisul are întotdeauna ceva de oferit, fie că e vorba de clădiri emblematice, locuri ascunse sau pur și simplu o atmosferă care nu se poate descrie în cuvinte. Vă mulțumim că ați fost alături de noi și sperăm că v-a plăcut acest vlog. Nu uitați să ne lăsați un comentariu și să ne spuneți ce v-a impresionat cel mai mult și să apăsați butonul de like. Până data viitoare, v-am pupat și nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase.